Salut și v-am găsit la un nou video pe acest canal. Eu sunt Andrei Albait. Bine v-am găsit la episodul numărul 23 din EFC 24 împreună cu cariera noastră frumoasă cu Liverpool. Astăzi vom continua desigur în Champions League. Vedem că avem meciul contra Paris Saint-Germain, returul. Ține minte din episodul anterior că i-am bătut destul de bine. Nu uitați, dacă vă place și apreciați ce fac, să apăsați acolo butonul like, să strângem cât mai multe like-uri și să vă abonați în caz că n-ați făcut deja și să activați și clopoțelul pentru mai multe notificări. E bine, după cum am zis, i-am bătut în tur pe cei de la Paris Saint-Germain cu 3-0, un scor foarte, foarte mare. Cred că o să-i dau sim la meci, pentru că 3-0 totuși, 3-0 ăsta, ar fi o idee să-i dăm sim gen să vedem și noi ce se întâmplă în timp real. Aceasta este echipa lui Paris Saint-Germain, Fabian Ruiz, Renato Sanchez, Colomani, Mbappé, Dembele, Xavi, da, destul de bună echipa, chiar destul de bună. Echipa noastră totuși este destul de obosită, însă v-am spus că o să dau un sim match, nu quick sim, așa că haideți să vedem și în caz că se întâmplă ceva și ne luăm 3 goluri prin absurd, intrăm în match și vedem ce putem să facem. Ok, în momentul de față, practic a început meciul și pot să intru și eu în meci, să văd în timp real ce se întâmplă. Haideți să vedem dacă reușesc ai mei să facă ceva. Exact asta îmi place, că echipa mea e foarte pe atac, are acum șansă. Ah, what? Nu era echipa mea, era echipa PSG, acum mi-a dat seama. Ok, 1-0 pentru Paris Saint-Germain. Ok, caz că îmi scrie și al doilea gol o să fiu nevoit să intrăm în meci, dar momentan văd că se apără destul de bine acolo. Oh, bine acolo, Alisson. Și s-a terminat repriza. Colomani înscrie minutul 13. Nu prea îmi place asta. Da, se pare că repriza asta nu prea se întâmplă nimic interesant. Ne apărăm destul de bine. Pasă bun acolo. Hai să vedem. Martinez. Bine acolo, Musiala. Și Szoboszlai. Nu, Mohamed Salah reușește să înscrie. Minutul 84. Facem egal. Da, acum stau bine. Stau pe spate. E perfect. Da, și se trece meciul. Reușim să câștigăm. Să că trecem mai departe. Este egal. Colomani a înscris, după cum v-am spus. Și Mohamed Salah, minutul 83, aparent a înscris. Trecem mai departe. Asta este important. În comentarii mi-a zis cineva să-i dau numărul 10 lui Musiala, ceea ce mi se pare o idee chiar destul de bună. Haideți să vedem cine are numărul 10. Ok, McAllister, pe care nu-l mai folosim, are numărul 10. Jamal Musiala e și un playmaker foarte, foarte bun. Adică fie acolo că am un foarte, foarte bun, așa că cam merită. Următorul meci este contra la Brighton în semifinalele Emirates Cup. O să jucăm acest match pentru că este destul de important. Echipa este destul de slabă. În caz că dau peste 3 goluri, o să-i dau eu quick sim după aia. Dar desigur că o să intrăm cu echipa full pentru a avea avantaj. Da, și începe meciul. Haideți să vedem dacă reușim să câștigăm meciul și să trecem mai departe în Emirates FA Cup. Vine acolo, pasă la Martinez. Martinez șutează însă. Apără portarul. Ce aparat acolo? Haideți să vedem. Centrare, bă, la Salah. Salah. Ah, cam slăbuț. O fază bună acolo. Rebounce-ul. Nu pot să cred. Wow. Rebounce-ul a dat goluri celor de la Brighton. Ce ai făcut, Alisson? Revedem faza. Trece acolo. Pasa este destul de bună. Alisson nu poate să apere destul de bine încât să o respingă mai bine. Și rebounce-ul este perfect. N-avea cum să arteze. Vine acolo Martinez. Mamă, ce apărat. Wow. Șut puternic, rebound pentru noi. Bine mă, hai mă că avem și noi noroc. Rebound, n-am reacționat la șut pentru că știam că o să fie prost, dar rebound a fost bun. Ok, revenim faza, șutul foarte puternic la Salah, prea puternic pentru portar cel puțin. Martinez este acolo și înscrie din rebound, cum n-au dat și gol, așa că este un gol meritat. Hai să vedem acolo, Martinez nu reușește, însă Salah este acolo. Haideți să vedem, finez bun, nu reușește, însă mingea este la noi, vine acolo la Szoboszlai, însă nu, mamă ce neghicesc ăștia pe unde mergem. Vine acolo la Vini și Vini reface acolo 2-1, reușește să înscrie și ne pune în minutul 61 în avantaj. De la egalitate s-a ajuns la avantaj pentru noi. Revedem faza, foarte bine acolo pasa la Vini, lăsat singur oarecum. Și vine cu un finez simplu pe lângă portar. Ne pune în avantaj. Vine acolo și Vini reușește. Ce puternic șut din afara careului la colțul scurt. Portarul nu s-a așteptat la șutul ăsta. Revedem faza aici foarte bine. Arnold pasează la Vini, îl vede foarte bine. Și Vini nu se lasă. Pac! Un șut puternic. Reușește. 3-1 pentru noi. Haide-mă. Da, și se trece meciul, reușim să câștigăm și se trece mai departe în Emirates FA Cup, în finală. Trecem mai departe cu 3-1
și îi sparge pe cei de la Brighton. Sunt curios cu cine ne vedem în finală. Ok, și se pare că vom juca în finala Emirates Cup versus Arsenal. Destul de interesant, destul de interesant. Următorul meci este în Premier League contra la Everton, așa că haide să dăm un sim rapid cu aceeași echipă. Haide să ne quick sim și... este egal, ok, este egal. Vini, Mohamed Salah înscriu pentru noi, Beto și Lazaro pentru Everton. Da, nu m-am așteptat la asta. Următorul meci este contra la Aston Villa în Premier League. Un meci tot la fel de ușor. Sincer, l-a simulat și pe ăsta. Haide să vedem ce reușesc să facă ai mei. Dăm un quick sim și... reușim să-i batem Mohamed Salah și Vini înscriu din nou în acest meci. Însă următorul meci este destul de interesant, suntem în semifinalele Champions League și vom juca contra la Inter Milan. Acestea sunt echipele care au mai rămas, este clar cu cine o să dăm în finală în caz că trecem peste Inter, o să dăm contra la Real Madrid, care are cele mai multe Champions League-uri câștigate din toate echipele, pentru că uite știu, joacă cu Porto, pe bune. Pe bune, mă ne-a picat Inter și lor Porto. Aceasta este echipa lui Inter și se pare că joacă cu Gerard, Thuram, Di Marco în stânga, ok, Pavard, nou transferat, încă un Thuram, sunt doi Thuram. Și Reina acolo în dreapta, da, o echipă destul de ok, ok, nu ce știi ce, adică Barella, cred că Barella și Bason, de fapt, sunt, cred că sunt cei mai high-rated acolo. Însă echipa noastră este de neegalat, cu siguranță este cea mai bună echipă în momentul de față. Însă, da, ne pot scoate, dar totuși avem tur-retur, deci avem o șansă în caz că pierdem meciul acesta. Bun, și a început turul contra la Inter Milan în semifinala de Champions League. Haideți să vedem dacă reușim să trecem mai departe. Deap să trecem cu bine de tur. Bine acolo Salah, haideți să vedem, Salah pasă mâna Musiala, Musiala șutează și reușim aici să ne scriem. Musiala cu numărul 10 pe spate, ține minte că l-am schimbat, reușește în minutul 31 să facă 1-0 pentru Liverpool. Bravo Musiala! Revedem faza, foarte bună, pasă la Mohamed Salah, îl vede acolo pe Musiala liber, Musiala cu o bombă din fața careului, în fața porții. O fază foarte bună pentru Inter, însă șutul nu este puternic. Ok, mă surprinde cu mingea acolo. Haideți să vedem, corner pentru Inter. Va profita Inter de această ocazie, haideți să vedem, nu profită. Foarte bine acolo, Vini este singur, are viteză, trece prin lângă, printre ambii jucători. Și acum Vini reușește, n-avea cum, băi, era 1-1 cu portarul, n-avea cum Vini acolo să rateze. Da, facem 2-0 versus Inter Milan în tur, în minutul 74. Revedem faza, da, pleacă destul de bine acolo, Vini trece printre amândoi jucători și... o scăriță mică, să zic așa, nu reușește acolo portarul să apere acel balon. Însă avem al doilea meci cu Inter, un meci destul de important, știți foarte bine. O să jucăm din nou acest meci și o să vedem ce reușim să facem. Însă o să jucăm puțin mai diferit, o să jucăm pe play highlights și o să jucăm pe full highlights și pe attacking și pe defensive. Haideți să vedem totuși ce va face echipa noastră frumoasă. Da, și se pare că în ce meciul, haideți să vedem ce vom face în acest meci, returul. Se pare că avem un counter-attack pentru Liverpool. Haideți să vedem unde e mingea. Ok, uite mingea. Haideți să vedem dacă reușim bine acolo la Vini, însă este în offside, ok. Luzi counter-attack pentru Liverpool. Haideți să vedem din nou pentru noi. Szoboszlai, pas bun acolo la Martinez. Pentru Salah. Și Salah, Salah nu reușește, ce apă acolo, bine portarul, bine acolo, bine acolo, Salah nu reușește, incredibil ce pierdem. Fază bună pentru Inter aici, hai să vedem, și nu reușește apă acolo, Alisson, incredibil. Se pare că scapă acolo singur Moreno, însă reușim să-l prindem în urmă și șutul este foarte slab, reușim acolo să-l apărăm. Și să trei meciuri, reușim să câștigăm 0-0. Însă este important că am trecut mai departe și se pare că avem cea mai mare surpriză a sezonului. Porto o învige pe Real Madrid, nu pot să cred. Nu pot să cred cum a reușit Porto să câștige la general cu 4-1. Wow, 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 wow. Deci primul meci a câștigat 1-0 și meciul ăsta a câștigat 3-1. Wow, ok. Ok, asta înseamnă că Porto este destul de bună, însă următorul meci este contra la Leicester City în Premier League, așa că haide să simulăm rapid. Intrăm desigur cu toată echipa, dăm quick sim și haide să vedem.
Da, egal. Cum reușim, mă? Cum reușim? Mohamed Salah și Szoboszlai reușesc acolo totuși să nu pierdem. Momentan în Premier League suntem destul de bine, suntem pe locul 1 cu 86 de puncte, pe locul 2 este Arsenal cu 80 de puncte, City tot cu 80 de puncte, Manchester United pe locul 4 cu 68 de puncte. Următorul meci este contra la Arsenal. L-aș juca din cauza că ei sunt pe locul 2 oarecum, dar și City e... L-aș juca totuși pentru a fi mai mult sigur că o să iau eu Premier League-ul și sezonul acesta. Aceasta este echipa lui Arsenal, Bukayo Saka în dreapta, Gabriel Jesus în atac, Declan Rice, Odegaard și Vieira în mijloc, destul de interesant, Upamecano, se pare că nou transferat și Lucas Vazquez pe dreapta. Aceasta este echipa noastră, haideți să intrăm în meci și să vedem ce putem să facem contra la cei de la Arsenal. Și ce meciul, haideți să vedem ce reușim să facem în acest meci și să vedem dacă reușim să obținem cele 3 puncte pentru a ne asigura că câștigăm liga. Hai să vedem acolo un șut bun, însă nu reușește Martinez acolo să înscrie. Bine acolo la Martinez. Reușește să întoarcă destul de bine, însă șutul nu este bun. Bine acolo Salah. Da. N-avea cum Salah din fața porții să nu înscrie. Du-te la fani. Mamă, gufin toți. Revenem faza. Haideți să vedem. Bine acolo, peste toți jucătorii și Salah din fața porții, dar penalti n-avea cum să rateze. Bine acolo, pasă la Vini, du-te tată. Mamă, ce s-a dus Vini aici. I-a făcut praf pe fundaș și a reușit să scrie 2-0 pentru Liverpool în minutul 32 și deja conducem detașat. Revedem faza, da, n-am ce spun decât că s-a dus ca o rachetă și la fraierii pe fundaș acolo. Bine acolo, dânsă este bară. Ce play destul de frumos a avut, dar degeaba. Însă acum ocazia este la Vini, care pasează la Martinez. Martinez, du-te tată și tu. Hai să vedem. Centrare, what? Shoot, finesse, ok. Da, centrare. Da, Martinez, două centrare și înscrie. Asta vreau să zic. Vedem faza, Lautaro să ce bine acolo. Cum am zis, da, dă o centrare foarte, foarte bună despre poartă, dar e cam finesse și intră. 3-0 la pauză, haide să-i dăm un quick sim și să vedem ce reușim să facem. Îi dăm sim to end, haide să vedem dacă am câștigat cu 4-0. Szoboszlai se decide că vrea să dea și el un gol și, câștigăm acest match și obținem cele 3 puncte. Următorul meci este în Premier League contra Leeds United. Ok, haide să simulăm rapid și acest meci. Îi dăm quick sim și reușim să câștigăm. Musiala. Nu, Virgil van Dijk, Mohamed Salah și Szoboszlai reușesc să scrie golurile victoriei. M-am uitat la calendar să văd cam unde suntem și aparent suntem la final de sezon. Ok, nu mă așteptam să ajungem așa rapid. Însă cred că am trecut foarte rapid prin luna aceasta și prin celelalte luni. Da, suntem la meciul contra la Arsenal, care este meciul din finala Emirates Cup. Iar după aceea avem finala, tocmai pe 7 iunie, finala Champions League contra Porto. Dar și se pare că câștigăm aici foarte, foarte bine. Liverpool câștigă Premier League-ul pentru a doua oară în continuă să câștigăm această ligă. Dar din păcate nu reușim să fim top scorer, să câștigăm gheata de aur. Salah nu reușește. Golden Boot este câștigat de Bukayo Saka de la Arsenal, care a scris 26 de goluri, iar Salah a scris doar 21. După cum am spus, următorul meci este contra la Arsenal în finala Emirates Cup. Însă acest meci îl vom juca în episodul următor. O să jucăm ambele finale în episodul următor. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul like, să strângem cât mai multe like-uri, să abonați că n-ați făcut deja, să activați clopoțelul pentru mai multe notificări. Eu am fost Andriel White, v-am bat. Pa, pa!